Oare ce boroboață o mai fi făcut de data asta? Ce faci, bărele, aici? Ce să fac, bre? Și bre cu ea... Preotă nu era ortodox? Da, și astea-s mătănii. N-am spus la nașul în direct că dacă câștigă ăsta Daniel al Moldovei alegerile la Biserica Ortodoxă, trec la catolici. Doamne, iartă, mai schimba religia, Dacă a câștigat Daniel, pac. Dar ce ai tu, că te văd fremătat? Bă, bre, ce-am vorbit de religie, îți vorbesc de curvăsărăile mele? Mărele, tu știi că pe lângă patron, tată, frate, nu, că n-ai banii mei, mai înțeles? Sunt și duhovnicul tău. Așa că spune ce e pe suflet. Vreau diseară întâlnire cu o gagică care e atât de frumoasă că mi-e frică că o să fac pană pe față. Gagică frumoasă diseară. Brenea Gigi e atât de frumoasă că poate să o cheme pe Nicole Kidman să-i spele în casă. S-o trecut pe spălăcita aia. Zi-mi o femeie adevărată, mai înțeles? Vreau, știi pe Catherine Zeta-Jones? Catherine Zeta-Jones? Catherine Zeta-Jones. Nevasta lui Michael Douglas? Aia, bre. Aia de-a jucat în masca lui Zorro? Aia, bre. Pe lângă mea e urâtă, bre. Cum să fie urâtă Catherine Zeta-Jones? Bre, e frumoasă, dar pe lângă mea e urâtă. De-aia spun, bre, că mi-e frică de impotență, bre, din seară, că e atât de frumoasă. Păi ți-e frică, zdreanțo, că de-aia spun să-mi zici mie tot ce te pasă pe suflet, mai înțeles? Că e greu cu mecanii. Da, e greu și cu aia din seară, mea. Da, dar mecanii rezolvă problemele. Ai înțeles că eu am luat de la Muntele Levatos, de la un vraj de acolo, o pastilă de asta naturistă, care te ajută la problemele astea care le ai tu mai. Păi, fac acolo de-astea, bre. Fac pe toalme de anormal ca tine, mai înțeles? Ia o pastilă de asta și rezolv problema. O săptămână te voiesc de la antrenament, mai înțeles? Pastile de pastile. Doamne ăștia. Bă, ce faci? Păi ia una. Păi ia înainte de chestiune, mai înțeles? Mai dă una. Bre, poți să-i dau și una? Dă-i, dar dă-i jumate. Dar ce zic eu? Ia tot tubul acum. Dă-l încoală. Ce să mai... Doamne ăștia, sărna? Stai, bă, unde pleci? Păi mă duc la fată, na? Răbdare. Băneliu, de ce-ți dau astea? Adică vreau să-ți fac un serviciu, mai înțeles? Normal, na? Nu ca așa respectul eu la serviciu de la tine. Dar eu țin la tine, mă, bărele. Adică, pe lângă faptul că vă mai dau amenzi, vă cert, ieși pe la televizor și spus de mulțumit de bărele. Sanchi, asta e pentru preț, așa, mai înțeles? Da. Dar eu, sufletul meu, am și sensibilitățile mele, mai Hai, bre, nu plânge acum, na? adică nu plângi dreaptă, dar țin la tine. Ai înțeles? Și în spiritul ținutului la tine, ia de aici cât taxă de benzin la mine, 1000, 2, 3 de euro. Lasă, bre, că-i număr eu, sărna. Dacă ți-a dat pe pastilele, ia și toți banii. Mulțumesc, bre, să știi că eu te iubesc din suflet. Bănele, și eu te iubesc și sper să te simți bine cu fata asta, bănele. Odată și odată să te văd și eu paranjat, că de 3 sezoane tot îți cauți gagici. Sărna! Hai, fugi! Ce veceu plin o să fie! Plin veceu o să fie! 500 de vidajul să aduc să golească veceule. Bine că mi-a dat Gigi pastilele astea de curaj. Încă nebuneam. Mamă, ce emoție am. Laxativ foarte! Ce clube poate să aibă omul ăsta, bă, n-am văzut! Nu mă mai apăsa! Te rog eu, nu mă agitați! Orice ai face, nu mă... Ce faci, bănele? Bine, săruna, ținte-și tu de floarea asta. Mersi, tigrule. Dar ce, bănele, ce e o apăsare, așa, ce cu tine? Da, hai acasă. Cum stai, măi, băiatele? De unde grăbești așa? Păi graba strică treaba, nu? Da și nu. Măi, dar nesăturești. Stai că o să stăm închiși toată noaptea într-o cameră amândoi. Cameră și independințe. În ce? Independințe. Ce e dependență? Bucătărie, baie, o să stau toată noaptea. Păi stai puțin, bănele, vin și eu, unde e locul tău e și locul meu. Doamne, iartă-mă, pe ce-i stereo, nu, nenică, omul și colacul. Păi, bănele, tu nici măcar nu mai săruta. Stai așa că am mort un păpușoi. Ce bine ar fi acum păpușoi. Las că scot eu untul din tine. Nu e unt. Abia aștept să mă fac comodă. Da, eu. O să ai o mare surpriză. Și tu... Bănele, știi ce am visat? Am visat azi noapte că m-ai dus în croazieră cu Titanic, bănele. Apropo de Titanic, tu pe cine ai scăpat dacă ar fi să naufragem cu vaporul? Eu mai scăpat pe mine. Pe tine? Da. Lașule. Dar ce ai? Că ești așa, ești cam constipat așa. De-n contră. Din contră? Cred că ți-a trebuit cineva care să te zgâlție așa. Nu te-ai sfătui. Auzi, bănele? Mai ții tu minte ce îmi spuneai? Că atunci când mă vezi, te înjunghe inima? Mă înjunghe, dar nu inima. Zici că bate tare, tare așa. Mai degrabă bolborosește. Cum bolborosește, mai băiatule? Ce vorbești acolo? Vezi cum vorbești cu mine că te faci de cacao. Dacă nu pleci în 5 minute, mie că mă fac. Tu vrei să plec? Da. Chiar vrei să plec? Da. Bine. Ține puțin geanta asta, vezi că am niște valută în ea, da? Aoleu, ce geantă mică ai. Dar de ce îmi trebuie una mai mare? Nu se știe niciodată. Fii atent, mă duc până la poștă. Vreau să rog să mă lasă la toaletă la ea acolo. Ai grijă de ea, te rog frumos, Stai da? că vin și eu la poștă. De ce să cauți tu la poștă? Trebuie să trimit o depeșă urgentă. E foarte, foarte urgent. Habar n-ai, hai să mergem. Hai, bănele, valuta, stai puțin! Tigrule! Care e primul lucru care trebuie să-l facă un șofer înainte să părăsească